Ce punem în mâncare pentru un gust delicios? Un fond de vită brun. Face minuni! Acesta este secretul meu pentru un gust excelent în multe rețete și vi le recomand cu multă căldură. Imediat vă spun cum se face. Ingredientele necesare sunt aproximativ 2 kg de oase de vită cu măduvă, dar cel mai important cu carne pe ele. Dacă aveți 200 de grame de resturi de carne de la alte preparate, un vârf de linguriță de sare, o rădăcină mică de pătrunjel, un morcov mic și o ceapă mică, 2 căței de usturoi și câteva crenguțe de cimbru proaspăt. În primul rând să vorbim despre oase. Alegeți musai oase cu cât mai multă carne pe ele. Carnea conține cele mai multe arome. Aici este concentrat gustul. Oasele contribuie foarte mult la consistență pentru că au colagen, care prin fierbere îndelungată se transformă în gelatină, dar ele singure au mai puțină aromă. Prin urmare, ca să avem dublu beneficii, ne trebuiesc oase cu cartilagii și măduvă, dar și cu carne. Aici am vreo 200 de grame de resturi de carne de la alte preparate. Vedeți că sunt pline de tendoane. În loc să le arunc, țin o casoletă în congelator și le adun acolo. Când fac fondul de vită, le decongelez și le folosesc. Dar dacă nu aveți, nu e grav. Acum un pas foarte important. Punem toate astea în tava aragazului și dăm la cuptor. Ținem cam la 200 de grade Celsius până când se rumenesc frumos și miroase a friptură în toată casa. Le verificați din când în când și întoarceți oasele frecvent ca să nu se ardă. Cam așa arată. Dacă aveți oase fără carne pe ele, nu trebuie să faceți acest pas. Dăm la cuptor ca să caramelizăm carnea de pe oase. O carne friptă va da un gust superior față de carnea fiartă simplu. La un os golaș nu avem ce să caramelizăm. Acum transferăm totul într-o oală încăpătoare. Acoperim cu apă. Eu am avut nevoie cam de 3 litri. Punem un vârf de linguriță de sare și punem la fiert. Îndepărtăm spuma atunci când se formează. Acum punem legumele. Poate vi se pare un pic ciudat, dar eu pun ceapa cu tot cu foi. Doar o crestez în 4. Foaia de ceapă dă o culoare ușor rubinie fondului de vită. Voi puteți să o curățați dacă vreți. Punem albitura și morcovul, căței de usturoi și nu în ultimul rând, cimbrul. Dacă vreți se mai pot pune și coz de pătrunjel și o foaie de dafin, care împreună cu cimbrul se numesc bouquet garni. Acum tot ce trebuie să facem este să lăsăm să fiarbă cu focul mic cam 3 ore, bineînțeles îndepărtând spuma atunci când e nevoie. După 3 ore, apa a scăzut cam la un sfert. Separăm oasele de supă. Strecurăm lichidul rămas printr-o bucată de pânză, proces la care avem nevoie de puțină răbdare pentru că merge mai lent. Am obținut cam 700 de ml de supă cu un strat mic de grăsime deasupra, care provine în principal din măduvă. Acum dăm la frigider și revenim asupra ei mâine. După o noapte de stat la frigider, fondul nostru de vită arată așa. Este perfect închegat. Acum putem să îndepărtăm foarte ușor grăsimea de la suprafață sau cine vrea poate să o păstreze pentru că și ea are gust. Fondul de vită este gata de porționat și de pus în congelator în acest moment. Însă, pentru un număr restrâns de rețete, s-ar putea să aveți nevoie să limpeziți supa. Și vreau să vă arăt și asta, măcar așa ca fapt divers. Transferăm supa într-o crăticioară și o punem pe foc. Imediat ce începe să redevină lichidă,
Adăugăm în ea 2 albușuri de ou. Amestecăm acum, după care nu mai băgăm lingura în supă. Lăsăm să fiarbă cu focul foarte, foarte mic. Se mai poate pune împreună cu albușul 2-3 linguri de albitură sau de morcov ras. O ciudățenie pe care am găsit-o în unele rețete vechi, în loc de legume se punea coaja de ou sfărâmată. Eu n-am încercat. Pe măsură ce fierbe, albușul adună din supă particulele care face lichidul tulbure. După 15 minute deja se vede că este mult mai limpede. Dar ca să fie curat ca lacrima, probabil ar mai trebui încă 15 minute de fiert. Eu o să mă opresc aici, pentru că îmi scade prea mult din cantitatea de supă. Strecor din nou printr-o pânză și dau la frigider. Și iată-l! Acesta este secretul mâncării delicioase. Se poate utiliza acum sau îl băgăm în congelator în porții de câte 100 de grame. Vă sfătuiesc când vă apucați de această rețetă să scoateți oala de 10 litri din fundul dulapului și să faceți cantitate dublă. Spor la gătit, dragi gospodine! Numai bine!